Documentul mai prevede că pentru femeile care au născut și au educat 5 și mai mulți copii, se stabilește vârsta de pensionare de 54 de ani. Pentru persoanele care au realizat stagiul de cotizare în condiții de muncă deosebite, cel puțin 10 ani compleți, vârsta standard de pensionare se diminuează de la 5 până la 9 ani și 6 luni. În funcție de stagiu, Comisia va propune plenului Parlamentului aprobarea proiectului de lege în două lecturi. Reforma sistemului public de pensii a fost realizată în anul 2016 la propunerea guvernului condus de democratul Pavel Filip. Atunci s-a decis majorarea etapizată a vârstei de pensionare până la 63 de ani, atât pentru femei cât și pentru bărbați. Igor Dodon a declarat că ultimul decret pe care vrea să-l semneze în calitate de președinte al țării este cel care prevede micșorarea vârstei de pensionare, potrivit șefului statului. Semnarea acestui decret va fi una simbolică pentru el. La închiderea mandatului, dacă va fi votată de deputați, legea va intra în vigoare în 1 ianuarie 2022.